Am participat astăzi la un eveniment deosebit organizat în clădirea Muzeului Memorial Ioan Slavici, un eveniment organizat de către Universitatea Vasile Goldiș, de Școala Generală Ioan Slavici Șiria, Căminul Cultural, Muzeul Județean Arad, la care au participat tineri și persoane din comună, pe lângă elevii Școlii Generale Ioan Slavici. A fost un eveniment deosebit datorită faptului că au fost Slavici și Eminescu au fost în mijlocul nostru prin programul și prin discuțiile avute între participanți. Un eveniment care trebuie să fie an de an aici la Șiria. Despre această expoziție pădureanca, care a fost și un pretext de a ne întoarce aici pe meleagurile lui Slavici, cu ocazia acestei evocări Slavici-Eminescu, a fost realizată în 1986 cu ocazia filmărilor pentru filmul Pădureanca. După cum se știe, filmul a fost realizat de regizorul Mărgineanu în județul Arad și a avut mai multe locații. N-am să intru în amănunte, vreau să vă spun că expoziția a mai fost în premieră la Arad în toamna anului 1986, atunci când la Cinematograful Dacia a avut loc și premiera filmului Pădureanca. Apoi a avut un itinerariu în întreaga țară și în străinătate, a fost prezentă la Szeged, la Institutul Cultural Român, la Viena, la Casa de Cultură din sectorul 7 și la Ghiula, la Liceul Nicolae Bălcescu. Și mă bucur că după mai bine de un sfert de secol, expoziția își păstrează prospețimea și impresionează și trezește în noi acele ecouri legate de Slavici și, bineînțeles, și despre Eminescu. Ziua de azi o considerăm o zi cu semnificație înaltă pentru noi, pentru că ne unim în simțire, în cuget, împreună, toți cei care lucrăm în domeniul culturii și educației spre a aduce cinstirea cuvenită celor doi oameni mari, poetului Mihai Eminescu și celui care este șirianul nostru, Ioan Slavici. Amândoi vor rămâne ca nemuritori pentru această localitate, de aceea cinstirea lor este o bucurie și este o mândrie a noastră. Eminescu rătăcește prin țară, atenție, cu 3 trupe de teatru, da? B, o trupă de muzicieni, da? Și C, 2 trupe de dans. Sigur. Bucură-te, scris latin, că pe Valea Dulce amară n-ai venit ca un străin, ai venit la tine în țară și la frații tăi. Răsai, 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 ca grâul cel verde, ca lacrima. Răsai, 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 și nu te mai pierde iubirea mea. Răsai, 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 ca grâul cel verde, ca lacrima. Răsai, răsai, răsai.